România. Da, suntem pe tendințe în zilele astea. Avem informații despre bijuterii, pentru că astăzi este ziua internațională a bijuteriei. Ei, așa! Cred că o doamnă... După întâiși! Adică... Păi sunt o bijuterie de fată, nu? Nu. Cineva ți-a zis că ești o comoară. Mai bine! Nu, că astea stau la 2 metri spune. Și nu le găsim chiar așa, trebuie să le cauți generații, da. La nivelul mării, la fel, da. Păi asta e și ideea, dacă când le găsești. Da. Dar știu că și în bijuterii, în materie de bijuterii este ce se mai poartă, că de la diamant încoace. Păi cum, aururoz, neaururoz. Exact. Tu nu ai primit de la nimeni în perioada asta exista un mesaj foarte clar, limpede, cu florile rupte mor, florile înghiveci. La un moment dat tot mor. Ia și tu un diamant, nu moare niciodată. Am primit asta de... Ai primit sau ți s-a spus? Mi s-a ordonat. Ai luat, adică. Ce? L-ai luat? Nu. Păi ce, s-o plantă? Avem o relatare de la fața locului, aflăm despre trenduri, dar mai ales aflăm despre ce se solicită, nu neapărat se cere, în această perioadă de la Adina. Bună dimineața, ce ai aflat? Bună dimineața, am aflat că se poartă perlele și nu mă refer la perlele de la evaluarea națională, chiar dacă suntem în perioada de simulări, ci la perlele adevărate de pe fundul mărilor, pentru care ajungem să plătim chiar și 1000 de euro. Cel puțin asta spun cei pasionați care au făcut și o afacere din căutarea și vânzarea bijuteriilor, Ovidiu și Mimi Nemeș. Bună dimineața! Bună dimineața! Ce a început ca o pasiune, s-a transformat într-o afacere și deci ne puteți și spune într-adevăr ce mai poartă România. Am zis de perle, mă înșel? Nu, deloc. Dacă diamantele rămân veșnice și oarecum cele mai recunoscute de către cei care caută bijuterii, perlele vin din spate cu un trend. Și a spune că plecând de la accesul la informații pe care l-au românii, ajung să preia informații de afară pe care să și le dorească a fi un accesoriu, perle pe care le găsesc la noi sau afară și să le poarte. Văd că și soția are perle la gât. De unde sunt, Mimi? Cum ne dăm seama că sunt perle de calitate? Perlele sunt din Japonia, noi aducem perlele din Japonia. Lucrăm cu cele 4 tipuri de perle care există: South Sea, Tahitian, Akoya și Freshwater. Cum îți dai seama că o perlă este de calitate și că este naturală? În funcție de lustrul pe care îl are perla, strălucirea pe care oferă și dacă vrem să folosim metoda clasică, cea mai obișnuită, putem să punem o perlă între dinți și atunci o să simțim acele mici striații de nisip pe care o perlă naturală le are. Și asta fără să o distrugem, sper? Fără să o distrugem, bineînțeles. Sigur, asta e la o primă vedere. În gemologie, eu sunt gemolog de profesie și în gemologie există studii care se fac și analize și certificări ale perlor. Oarecum vorbind de orice piatră prețioasă, astăzi de ziua bijuteriilor, există un trend în această piață să se copieze și să se falsifice tot, de la îmbrăcăminte, cosmetică, orice altceva, chiar la bijuterii, pentru că perlele au o valoare și pietrele în general au o valoare mare și atunci tentația e foarte mare. Avem foarte multe bijuterii aici. Dacă există o terapie atunci când te înconjori cu astfel de minunății, eu sper să mă vindec de toate relele. Rămânem aici, ne mai clătim ochii și desigur vorbim despre ce se poartă și poate venim cu câteva ponturi prețioase și în redacție. Cam atât momentan de aici. Mulțumim!